creat de cazac Vladimir. Descriere. Aceasta este povestea unui băiețel german pe nume Bruno, al cărui tata a primit o slujbă foarte importantă, ceea ce înseamnă că toată familia trebuie să se mute departe de oraș, într-un loc ciudat, unde casa lor e singura locuință adevărată și unde în spatele unor garduri nesfarsite se află sute, poate mii de oameni îmbrăcați în pijamale lungi. Bruno se străduiește să înțeleagă ce se întâmplă în jurul său. Cititorul bănuiește despre ce e vorba, dar bietul Bruno nu pornește așadar să exploreze împrejurimile și întrezărește un punct care devine o pată și pata, un băiat. Scrisă într-un limbaj simplu, copilăresc, această carte este mult mai mult decât o poveste pentru copii. Cititorul se va teme de momentul în care Bruno îi va pierde inocenta copilăriei și va începe să întrezărească adevărul. Dar poate că lucrurile vor evolua și mai rău și el nu va descoperi deloc adevărul. John Boyne este un scriitor irlandez, născut la Dublin în 1971. A scris nenumărate cărți și povestiri pentru copii. Cartea sa Băiatul cu pijamale lungi s-a vândut în lumea întreagă în peste 2,5 milioane de exemplare și a fost ecranizată de curând de Miramax. Biografie. Boyne s-a născut la Dublin, unde locuiește până în prezent. Prima sa novelă a fost publicată de Sunday Tribune și în 1993 a fost selectată pentru un premiu literar Hennessy. Absolvent al Trinity College Dublin, BA, și al Universității din East Anglia, MA, în 2015 a primit un doctorat onorific în litere de la Universitatea din East Anglia. A prezidat juriul pentru premiul Scotia Bank Giller 2015. Boyne este gay și a vorbit despre dificultățile pe care le-a întâmpinat crescând în Irlanda catolică. El le consideră pe John Banville drept cel mai mare scriitor viu din lume. În august 2020, s-a observat că cel mai recent roman al lui Boyne, Un călător la porțile înțelepciunii, care are loc în lumea reală în anul nu.hr, conținea o secțiune în care o croitoreasă se referă la ingredientele folosite pentru a crea coloranți. Cu toate acestea, ingredientele enumerate erau în întregime fictive, fiind preluate din jocul video The Legend of Zelda, Breath of the Wild din 2017 și includeau elemente precum floarea prințesei tăcute, globii oculari Octorok și coala al fosului roșu. Eroarea a fost publicată inițial pe Reddit și, după ce scriitoarea Dana Schwartz a evidențiat segmentul pe Twitter, teorizând că Boyne a făcut o căutare pe internet pentru cum să vopsiți hainele roșii rezultate fără să se uite în context, Boyne și-a recunoscut eroarea, spunând, o las așa cum este. De fapt, cred că este destul de amuzant și ai dreptate totală, uneori trebuie doar să arunci mâinile în sus și să spui da, rău. Auzi titlul Băiatul cu pijamale lungi și te gândești la o aventură pentru copii. Citești cartea Băiatul cu pijamale lungi și îți dai seama că aventura este departe și te trezești în mijlocul unei realități violente. Cartea lui John Boyne cunoaște un real succes și se bucură de 2,5 milioane de exemplare vândute. Acțiunea romanului Băiatul cu pijamale lungi de John Boyne este plasată în mijlocul celui de-al doilea război mondial, iar personajul principal este tânărul Bruno în vârstă de doar 9 ani.
tatăl, un influent conducător în armata Fihrerului, este avansat și toată familia este nevoită să se mute într-o casă nouă. Mutarea are un puternic efect negativ asupra lui Bruno, care este luat de lângă prietenii lui dragi și de lângă bunicii iubitori. Bruno, a cărui lume s-a schimbat total, se lovește de un tată mereu ocupat, o mamă care refuză să vorbească și o soră mai mare răutăcioasă. Schimbarea locuinței, depărtarea de prieteni și permanentele vizite ale soldaților debusolează lumea mezină.